Vă spun bun găsit și astăzi pe pagina de Facebook a Muzeului Gazelor Naturale. Vă mulțumim că sunteți alături de noi, pentru că urmează un material, un interviu pe care îl includem în proiectul nostru Energia în spatele scenei, iar astăzi urmează să discutăm cu domnul Alexandru Moldovan, director și redactor șef la publicația Energy Center. Vă mulțumesc mult pentru faptul că ați acceptat invitația noastră și iată, Și eu vă suntem mulțumesc. împreună azi. Și eu vă mulțumesc și mă bucur că v-ați gândit la noi, la ziariștii care le scriem pe partea economică și în speță pe partea energetică. A dat fiind faptul că multă vreme lumea nu s-a prea gândit la noi. Mă bucură inițiativa și o salut din tot sufletul. Fără, să fim sinceri, fără dumneavoastră, ce am mai fi citit noi și cum am fi fost puși la curent cu absolut toate activitățile, informațiile care se întâmplă în țara noastră. Și de aceea, așa cum am mai spus și în interviurile anterioare, meritați să fiți cât mai vizibili, pentru că știm cât efort depuneți, cât muncă există în spatele acestor rânduri. Iar pentru început, v-aș întreba de ce ați ales calea aceasta. Întrebarea comportă mai multe explicații și sigur că nu o să mă refer pe larg la ele, dat fiind faptul că eu am trăit o bună bucată din viață și mai ales tinerețea, adolescența în perioada comunistă și eram îndrăgostit nu atât de jurnalist, pentru că nu exista la vremea respectivă o facultate de jurnalism, ci de filozofie. Și am avut așa o combinație mai ciudată între filozofie și filozofie făcută înainte, jurnalist după aceea. E, cum să spun, o devenire pe care, sincer, au fost momente în care nici nu mi-am explicat-o. Jurnalismul l-am ales pentru că simțeam nevoia, după atâția ani, 20 și ceva de ani de trăit în comunism, simțeam nevoia să explodez, să spun ceva. Aveam impresia că pot să spun extrem de multe lucruri, că pot să spun. Și de aceea am intrat, sigur, în faza inițială m-am gândit că o să fie doar așa o descărcare. Se pare că descărcarea asta s-a dus mai departe și m-am ales cu această meserie într-un final. Care sunt satisfacțiile și provocările acestei meserii? Pentru că aveți o experiență vastă, sunt convinsă că aveți ce să ne povestiți. Aș vorbi mai curând de provocări și mai puțin de satisfacții. Sigur că nu se poate spune că nu există satisfacții, cu atât mai mult în perioada aceea de după 1990 am intrat în jurnalism, o să vă povestesc dacă o să ajungem și acolo, undeva prin anii 1991. Satisfacția, așa cum spuneam mai devreme, era faptul că mă puteam descărca, că puteam să-mi exprim opiniile liber, așa cum nu puteam să o fac înainte. Ulterior, satisfacția s-a transformat în altceva. În acești ani ultimii mai ales s-a cam șters ideea de satisfacție, a rămas doar dorința totuși de a rămâne ferm în ceea ce mi-am propus să fac. Și știu că ați lucrat foarte mult în domeniul economic. Și aici, da, fac referire și la cotidianul 9 O'Clock, fac și referire și la cotidianul Curentul. Mi-ar plăcea să le spuneți celor care ne privesc despre această călătorie a dumneavoastră. Da, aș face, sigur că dau un scurt rezumat al acestei călătorii și n-am să uit niciodată. Am început în presă în 1991 cu un articol despre regele Mihai. Fac o paranteză, eu vin dintr-o familie din Ardeal cu tradiție monarhistă, am crescut în respectul și în stima față de familia regală și când am scris primul articol, cum vă spuneam, prin 91, l-am distribuit pe la mai multe publicații. Nu mint, adică încerc să fiu sincer cu mine însumi. Eram și un pic pragmatic la vremea respectivă, adică la publicații care mă plăteau mai bine. L-am distribuit materialul și l-am distribuit și mi s-a publicat în mai multe ziare care apăruseră la vremea respectivă. Dacă vă amintiți, în anii 90-91 era absolută invazie de publicații. Ulterior, un an sau doi, poate chiar, am stat pe secțiunea politic, comentarii, analize politice,
Dat fiind faptul că la vremea respectivă cam toată lumea se pricepea la politică. Și a venit și momentul în care ne-am dat seama că un viitor în cariera de jurnalist nu pot să-l am pe domeniul politic, mai ales că lucrurile erau așa cum erau. Și m-am îndreptat înspre economic, dar nu întâmplător. Nu întâmplător. Mie mi-a plăcut dintotdeauna economia. Am studiat și înainte de 89, eram interesat de ce se întâmplă și în vest, atât cât puteam să am acces la informații, evident. Și am avut o pasiune pentru domeniul economic. Așa s-a întâmplat că ulterior am trecut pe un domeniu mult mai complicat și mai profund decât cel politic, unde ca la fotbal se pricep toți, și încet, cu cunoștințele pe care le aveam eu și după aceea cu ceea ce am acumulat, pentru că trebuie să vă spun că am acumulat enorm, am învățat enorm după 1990, m-am stabilizat acest domeniu economic. Fac o paranteză iarăși, că mă amintesc, inevitabil, nu pot să trec peste asta, când am început să scriu despre piața de capital. Apăruseră germenii piețe de capital în România, efectiv nu știam aproape nimic despre bursele de valori, doar din așa zisa literatură comunistă ce ne lăsau ei să cunoaștem. Și am avut fericirea, într-adevăr, de a cunoaște niște oameni care știau despre ce este vorba în interviurile pe care, în discuțiile pe care am avut. Și așa am început să înțeleg și eu tainele acestei piețe. Iată că ați gustat, evident folosind ghilimele de rigoare, din toate domeniile, pornind de la politic, economic, și iată că v-ați orientat și către sectorul acesta energetic. Da, acum ce s-a întâmplat cu sectorul energetic? Dat fiind faptul că eu am coordonat de-a lungul timpului la câteva publicații departamentul economic, firesc îmi treceau prin mână toate articolele pe care colegii mei din departament le scriau, cel de pe domeniul energetic, cel de pe domeniul, industrial și așa mai departe. Eram obligat, era necesar să citesc toate articolele lor. Încet m-am îndrăgostit de acest sector, de sectorul energetic, pentru că mi-am dat seama că este vital pentru orice economie din lume. Și fac o paranteză, iarăși mă amintesc de perioada de la ziarul Curentul, când în secția economic eram undeva la 22-24 de oameni. Nici o redacție din ziua de astăzi nu mai are acest număr de personal per întreg. Noi doar pe secțiunea economică, pe secția economică aveam 24 de oameni. Gândiți-vă că îmi treceau prin mână toate articolele pe care acești colegi ai mei le scriau. Și așa cum am spus și mai devreme, sectorul energetic a început să mă pasioneze. Era o provocare. Nu știam prea multe lucruri despre el. Era o provocare și tot timpul mie provocările mi-au plăcut, îmi plac și acum, evident. Nu am renunțat. Și așa s-a întâmplat că am început să îndrăgesc acest domeniu. Iată, grație sau și-au adus contribuția, aportul și colegii dumneavoastră. A fost bruscă trecerea aceasta? Adică v-a fost greu? Nu, n-a fost bruscă, a fost treptată. Sigur, aveam noțiuni de bază. Apropo, mie mi-a plăcut foarte mult fizica în liceu, chiar aveam intenția să intru la facultatea de fizică. Mă rog, urmă, fizica s-a amestecat cu filozofia, ele de altfel, între ele există o conexiune extraordinară, am rămas pe filozofie, dar mi-a plăcut fizica și ăsta a fost probabil și un argument suficient de bine întemeiat ca la un moment dat să mă îndrept spre sectorul energetic. Și iată, pentru că spuneați puțin mai devreme că erați în trecut, aveați o echipă mare, erați o echipă numeroasă de 24 de persoane doar pe secția economic. Cum vedeți în prezent
situația și cum vedeți viitorul jurnalismului în domeniul energetic. Schimbările sunt fantastice. Radicale. Nu, nici nu le puteam anticipa în urmă cu câțiva ani de la apariția internetului. Totul e altfel decât a fost chiar de după 90 încoace, undeva până prin anii 2000. Mi-e greu să fac o caracterizare în câteva cuvinte a ce se întâmplă în momentul de față în presă și cu preponderență în presa economică. Presa economică presupune să ai niște cunoștințe, de fapt nu numai presa economică, dar în speță presa economică presupune să ai niște cunoștințe prealabile și să fie aplicat spre învățătură în fiecare moment, orice discuție cu un specialist din domeniul energetic, orice interviu, te ajută să înveți. Dar noi nu suntem, majoritatea dintre noi, jurnaliștii care suntem pe domeniul energetic, nu avem specializarea unei facultăți energetice. Nici nu avem cum. Dar am reușit să învățăm, pentru că primul lucru este să asculți. Sigur că experiența jurnalistică de atâția ani de zile te ajută să pui într-o lumină informațiile pe care le primești și apoi să le transmiți obiectiv. Pentru că aici este, de fapt, marea problemă a jurnaliștilor din ziua de astăzi. Nu știu să transmită informația. Ne aruncăm nu noi, nu Energy Center. Dar, în general, ne aruncăm imediat pe un subiect, fără să avem răbdarea să-l discernem, să-l înțelegem. Și vă dau un exemplu cât se poate de concret, fără să am, cum să spun, o reținere neapărat, dar undeva îmi pun întrebări. Ce s-a întâmplat zilele trecute între România și Statele Unite, memorandumul pentru unitățile 3 și 4. Toți s-au aruncat, vom construi unitățile 3 și 4 de la Cernavode cu americanii. Nimeni nu a stat să se gândească ce presupune asta. Sunt atâtea lucruri complicate. Noi am preferat să dăm informația anunțând că vom reveni cu amănunte. De altfel, Energy Center, și îmi cer scuze că vorbesc foarte mult, Din contră, ne bucurăm. Energy Center din start a plecat ca o publicație de analiză și opinie. Avem acolo pe frontispiciu spus că suntem o publicație de analiză și opinie. Nu pretindem că le știm pe toate, pretindem că putem să discutăm cu oamenii, că putem să discutăm cu specialiștii și în așa fel încât să ajungem la concluziile corecte, atât cât se poate. Sigur că da, și nu este o rușine să recunoști că nu stăpânești toate domeniile, din contră. Cu cât întrebi, cu atât afli mai multe lucruri și decât să arunci pe piață o informație eronată, mai bine stai, așa cum ați menționat și dumneavoastră, și analizezi situația, revenind ulterior cu informații și date cât se poate de utile și de reale. Ați fost la Muzeul Gazelor Naturale? Am fost la Muzeul Gazelor Naturale, din păcate, din nefericire, a fost o vizită foarte scurtă, pentru că eram între două evenimente petrecute undeva în zona Mediașului. Am rămas impresionat. Sigur că, cunoscându-l pe domnul Dumitru Chiseliță de mulți ani de zile, nici nu puteam să mă închipui că nu are cum să nu facă o treabă bună acolo. Ceea ce m-a impresionat, însă mai mult decât atât, sunt întâlnirile și conferințele, nu neapărat conferințe, dar întâlnirile pe care le face cu elevii, cu copiii. E fascinant, pentru că noi nu putem să neglijăm faptul că în domeniul ăsta al gazelor naturale România este un pionier adevărat. Îmi amintesc că în urmă cu un an sau doi, când s-a aniversat la inaugurarea primei sonde de la Tărmășel, dacă bine amintesc, domnul Dumitru Chiseliță a avut o prezentare la aniversarea respectivă extraordinară, fascinantă. Toată lumea a stat și a ascultat cu mare atenție. Deci, e, cum să spun, puțină lume ar fi crezut că un muzeu, și un muzeu al gazelor,
ar putea avea succes și atracție înspre public. Iată că ați reușit să faceți acolo un lucru fascinant. Eu sunt impresionat de Și pentru activitatea că pe care domnul Dimitru Pisenică o are acolo. Și pentru că ați spus că ați venit doar așa într-o vizită scurtă, noi vă propunem și vă așteptăm să reveniți Cu la siguranță Muzeul Gazelor Naturale, pentru că de atunci, da, mi-am și s-au mai făcut întâmplat lucruri. lucruri și putem să discutăm cu toții pe îndelete, pentru că suntem o întreagă echipă. Mai multe detalii, vă rog, să ne oferiți despre publicația Energy Center. Ați menționat de ea Da, așa, am spus tangențial. înainte că, apropo, anul viitor facem 10 ani Mulți de înainte. la primul număr. Sigur, 10 ani nu înseamnă că sunt 10 ani de presă, sunt aproape 30 de presă, dar 10 ani de Energy Center. Da, cum am precizat mai devreme, am gândit-o ca o publicație de analiză, am simțit și de nișă în același timp. Am simțit un gol imens pe acest segment de piață. De altfel, tendința în presă peste tot în lume, nu numai la noi, este de a ne specializa pe anumite domenii. Îmi amintesc în anii 91 și după aceea multă vreme ne pricepeam toți la toate. Adică scriam și pe economic, scriam și pe politic, pe social și pe cultură. Lumea a evoluat foarte mult, lucrurile s-au schimbat și cu atât mai mult în acest domeniu, în domeniul energetic, nu poți, dacă nu înveți în fiecare zi, nu poți să faci față. Energy Center încearcă, se străduiește, au fost momente extrem de dificile. Noi nu avem în spate pe nimeni, suntem o publicație pe care noi o susținem noi, jurnaliștii, care suntem aici, grupul ăsta mic, din ce în ce mai mic, din păcate. Încercăm, așa cum spuneam, să analizăm și să nu ne grăbim să tragem concluzii, să nu ne grăbim să acuzăm în stânga și în dreapta, fără a avea la bază o argumentație și o informare corectă. Informarea corectă, sigur că se spune în presă, din 3 surse și așa mai departe. Da, așa este valabil. Dar informarea corectă provine din învățătură. Dacă noi învățăm și dacă noi reușim să discutăm cu cei din sector, cu siguranță o să dăm informația corectă. Ca o Și paranteză, depinde și din ce ca o trei paranteză, surse. din păcate, în sector au apărut o grămadă de impostori. Iertați-mi, simt nevoia să spun, o grămadă de numiți politici în companii, în instituții, în autorități de reglementare. Nu vreau să jignesc pe nimeni, dar au apărut o serie de impostori. Ei, până și pe aceștia trebuie să învățăm. Important este că există dorință de a-i învăța. Din, Acum, ar trebui să fie din ambele părți din această partea voință, noastră, astfel da. Din încât, partea noastră. da, lucrurile să Nu, meargă bine. Și pentru deschiderea, că din păcate, nu este reciprocă. nu vă este împărtășită. Și pentru că tot discutăm despre lipsa aceasta a personalului și despre problemele cu care se confruntă acest domeniu, ce îi sfătuiți pe cei care își fac curaj și totuși doresc să experimenteze viața aceasta de jurnalist, așa ca o concluzie? Îi sfătuiesc să aibă răbdare și foarte multă răbdare. Și în același timp învățătură cât de multă. Să nu se grăbească Să reacționeze la primul impuls. exact la primul. Mulțumesc, așa este. Și să aibă foarte multă răbdare, pentru că e un domeniu vital pentru orice economie din lume, nu numai pentru economia românească. Și aici orice informație denaturată sau transmisă fals sau pe jumătate poate costa enorm sistemul. Trebuie, e de datorie lor. Din păcate, acum sigur că nu vreau să închei pe un ton sceptic. Din păcate, și noi am rulat în acești 10 ani câțiva tineri și am încercat să-i profesionalizăm. Interesul e din ce în ce mai scăzut.
sper să trecem peste acest hop, dat fiind faptul că și viața socială, viața economică este complicată în momentul ăsta de față, dar sper să iasă din acești tineri doritori de a fi jurnaliști, să iasă câțiva care să ne continue nouă muncă. Domnule Moldovan, noi vă mulțumim pentru minutele acordate. Am aflat foarte multe lucruri interesante din acest interviu și, așa cum am menționat, vă așteptăm la Mediaș din nou. Și eu vă mulțumesc cu mare drag o să vin și chiar mi-e dor de discuții cu profesioniști. Vă doresc o zi bună. Mulțumesc la fel. Alec, îți mulțumesc și ție pentru suportul tehnic acordat, vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost, iată, și astăzi alături de noi și vă rog să rămâneți alături de instituția noastră pentru că, iată, așa cum spun de fiecare dată, revenim în atenția dumneavoastră cu oameni interesanți care, într-adevăr, au lucruri frumoase de spus. Vă doresc o zi bună, la revedere!